Domnule, pune frâna de Dionisie Giurgiu. În această țară mare, toți aproape au mașină. Și mergând pe aceste drumuri, ești atent mereu la frână. Cartea cu povețe sfinte ne vorbește de înfrânare, pe cărarea mântuirii, pentru mic și pentru mare. Când un frate te amenință și îți arată pumnul, mâna, deci gata ca să-i replici, fă ce faci și cu mașina. Stai pe loc și pune frână. Când o forță nevăzută te îndeamnă, pune mâna pe pahare, pe cuțite și pe prietena străină, e păcat și e rușine. Te oprește, pune frâna. Când îți vine să-i tragi palme și să strigi la ea, păgâna, frate dragă, e soția, nu e bine, pune frâna. Și tu, soră prea iubită, scutură-ți din păr țărâna. Dumnezeu urăște cearta. Când se va să învăi fântâna, să ai grijă, pune frâna. Când acei ce vin la tine mai batjocoresc păstorul, fii atent și fii atentă, pune frâna cu piciorul. Când dorințe necurate îți aprind în flăcări dorul, tinere, ia bine seama, pune frâna cu piciorul. Când auzi mereu chemarea din oianul de păcate, ține minte, înfrânarea este bună pentru toate. Căci în iad se duc și frații care uită de pedală, cei ce zbiruiți de patim, de pofte și de momeală. Unde este înfrânare, e deplină armonie. Numai stelele răzlețe au căzut din veșnicie. Când în fața ta apare patima, la fel ca norul, chiar de scârție mașina, te grăbește, pune frâna cu piciorul și cu mâna. Este bună înfrânarea de la tot ce este rău. Înțelege căci porunca este de la Dumnezeu. Amin.